Weekendul din data de 16 și 17 martie a fost plin de acțiune și pasiune pentru basket, unde sala de sport Vision mai era găzduit turneul Conferinței de Vest, Divizia Nord-West la NBA Junior. În mijlocul acestui eveniment s-a evidențiat echipa din Jimbolia, care a demonstrat un joc remarcabil și o determinare de neînvins. Fiecare meci s-a dovedit a fi un spectacol plin de suspans, având 4 reprize a câte 8 minute fiecare. Mai multe detalii despre acest turneu ne oferă domnul antrenor Valentin Gheran. Una dintre caracteristicile distincte ale acestui turneu a fost prezența atât a fetelor cât și a băieților în echipa Jimboliei. Acest lucru nu doar a adăugat diversitate și echilibru în componența echipei, dar a și subliniat angajamentul pentru egalitate și incluziune în sport. Au fost implicate 5 școli din județul Timiș, fiecare școală reprezentând din nou o echipă din NBA. Anul acesta noi suntem Utah Jazz și am picat în aceeași grupă ca și anul trecut, deci jucăm împotriva acelor echipe cu care am jucat și anul trecut, ca și denumire. Sunt alte școli, dar echipele au rămas cam aceleași. Timișul este împărțit în 3 zone. Noi suntem zona Nord-West, mai bine spus divizia Nord-West. 5 echipe în fiecare divizie, în total 15 echipe. Se vor califica primele 8 din Timiș și primele 8 echipe din zona Clujului și va urma partea de jocuri eliminatorii, dar asta puțin mai târziu. Dar anul acesta, din păcate, copiii sunt mai la început, nu am foarte multe antrenamente făcute cu ei. Un alt motiv care a adus, să zic așa, la rezultatele mai puțin bune e faptul că am ales și copii foarte micuți, dar cu speranța că se vor ține de basket și peste un an, 2, chiar și 3, la viitoarele ediții Junior NBA vor reuși să fac un joc bun și un turneu bun. Acest proiect Junior NBA este strict dedicat ciclului primar, deci doar copii din clasele 0 pregătitoare până la clasa 4-a. În rest, eu am echipe din clasele 5-8 la mai multe niveluri de vârstă. Pur și simplu copiii din școală știu și cine își dorește să facă mișcare este binevenit la antrenamentul de basket. Următorul turneu va fi peste aproximativ 3 săptămâni și va avea loc la Timișoara. Este vorba de returul turneului de la Jimbolia. Se joacă din nou 4 meciuri împotriva echipelor cu care am jucat la Jimbolia. Cel mai important este faptul că participăm și că suntem prezenți a doua ediție la rând la acest eveniment mare, spun eu. Participarea la acest turneu nu doar că a consolidat legăturile dintre membrii echipei, dar a și inspirat comunitatea sportivă locală cu pasiune și devotamentul său pentru basketul junior. Turneul Conferinței de Vest, Divizia Nord-West la NBA Junior, de la sala de sport Wiesenmeier, a fost nu doar o competiție, ci și o oportunitate de a celebra spiritul sportiv și dedicarea în rândul tinerilor basketbaliști.